Puterea dragostei. 31 mai. Radu și Adriana, noul cuplu din casa Puterea dragostei. O iau de nevastă pe Adriana. O nouă ediție a emisiunii Puterea dragostei ne surprinde cu dezvăluiri șocante din partea anumitor concurenți. În ediția de luni, 31 mai, de la Puterea dragostei, concurenții vor avea parte de noi discuții în contradictoriu. Surpriza cea mare este că Radu și Adriana se gândesc să formeze o relație. Maria, tu ești cățelul lui Codruț, mă, Radu. Despre ce vorbim? Tu vorbești. Radu, ai vrut să te scoți, să nu te mai facă nimeni cățelul lui Marinescu. Aida și Radu traversează o perioadă extrem de complicată. Cei doi concurenți își aruncă doar cuvinte grele. Aida, iubiții mei, dacă tot a deschis Radu subiectul, vă pup pe toți și abia aștept să ne întâlnim în afară. Radu, bă, dar ție nu ți-e rușine? Mariana, vezi, Răducu, până vine Codruț, să nu o furi tu pe Alexandra. Discuțiile în contradictoriu continuă între Alexandra și Aida. Alexandra, ce să-ți dau eu ție, mă, când stai nemișcată? Aia, nu mă interesează, că eu oricum am câștigat banii. Alexandra, ce să votez la tine? Un nou cuplu în casa Puterea dragostei. Radu, eu mă îndrept către Adriana. Alexandra, crezi tu că poți să faci o relație cu Adriana? Radu, da. Facem, dar nu vrăjeli și din astea. Adriana, da, da. Radu, o iau de nevastă pe Adriana.